Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind. Dragilor, aici eu văd o întâlnire care are loc chiar acum sau care are loc foarte rapid, în următoarele ore, maxim, din momentul în care vezi citirea. Sau poate reiei legătura cu persoana asta. Poate te-ai întâlnit recent, acum câteva ore, sau nu știu, pentru că aici văd clar, uite, o conexiune de suflete pereche, o întâlnire romantică, frumoasă. Celebrați ceva, sărbătoriți ceva important pentru voi. Văd aici că intri în contact cu tot felul de oameni. Deci pot fi prieteni pentru alții, persoane dragi, dar e cineva căruia este teamă de necunoscut. Da? Cuiva este teamă aici de un nou început, pentru că nu știe încotro merge, nu știe ce să facă. Văd că persoana asta se simte foarte atrasă de tine. Da? Se simte foarte atrasă de tine și ia puțin un moment aici de pauză, de liniște, pentru a lua o decizie. Este foarte teamă pentru că încă nu te cunoaște. Este teamă pentru că nu știe cum anume vei reacționa în toată această situație. Dar ceva simt aici că totuși este amânat. Cavalerul de cupe. Uite, cineva vine către tine cu o ofertă, cu o invitație. Sau poate tu adresezi o invitație cuiva. Gândul îți stă la dragoste, ești înconjurat de așa ceva acum. Cealaltă persoană, 8 de bâte, uite, cineva vine către tine foarte rapid. Aici să știi că lucrurile se rezolvă mult mai rapid decât ți-ai imaginat. Mai văd faptul că cineva aici îți trimite niște mesaje. Repet, dacă nu le-ai primit acum, urmează să le primești foarte rapid. Pot fi mesaje din partea prietenilor, pot fi vești care apar pe zona de online, e-mail-uri, mesaje, dar văd aici clar că cineva se simte și foarte atras de tine. În inima ta, 5 de bâte, e o agitație așa interioară. Poate ai de ales între mai multe persoane, te lupți cu cineva anume. Poate chiar este o perioadă ușor tensionată în casă, în familie pentru alții. Mai văd aici că simți așa ca un fel de gelozie. Să vedem cealaltă persoană, cavalerul de bâte, dragilor. Aici persoana asta e foarte atrasă, e foarte energică și e ca și cum cineva i-a luat mințile. Văd clar pe cineva care vine către tine foarte rapid, repet, foarte, foarte rapid. Ai legătură aici cu cineva care este foarte energic, este o persoană care se aventurează, care riscă, căruia nu-i pasă de nimeni și de absolut nimic. În mintea ta, regele de monede. Văd aici o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Deci voi aici sunteți în energii total diferite. Persoana asta e pusă pe acțiune, tu ești pusă pe emoții, pe a sta, pe a aștepta. Îți dorește aici o persoană sigură pe ea, fidelă, iubitoare. Dar mai văd că unii probabil sunteți foarte concentrați pe planul financiar. Pe planul financiar. Cealaltă persoană, lumea, wow, dragilor, aici e cineva care spune, gata, asta e persoana potrivită, vreau să rămân aici pentru totdeauna. Lumea spune că omul ăsta se simte foarte bine cu tine, se simte în largul său, simte că poate să vorbească orice, simte că poate să facă orice. Și e cineva, repet, care simte aici că te are pentru totdeauna. Poate să fie și o veste bună pe care o primești de la distanță. Sau o veste bună poate legată de o călătorie. Ce urmează? 10 de monede, da? O întâlnire în familie sau mergi într-un grup de oameni împreună cu acest om. Mergi undeva într-un loc familiar, într-un loc frumos. Pentru tine, 4 de monede. Întâlnirea asta, să știi că ție îți dă o mai mare siguranță. Însă te văd în următoarea perioadă
și ușor încăpățânat. Deci e ca și cum nu vrei să permiți unor oameni să intre. Alții e ca și cum aveți nevoie de o siguranță financiară, o siguranță fizică. Justiția, o conexiune cu zodia balanță, dar și o discuție care va avea loc foarte rapid, legată de o casă, de un teren, de o mutare împreună. Și văd clar aici o persoană care se pregătește să ia o decizie. Mai văd pe cineva care are legătură cu actele. În viitorul apropiat, te văd aici foarte matur, izolat, poate vrei să stai singur. Unii e ca și cum analizați foarte intens, foarte matur ceea ce se întâmplă în jurul vostru, dar pentru alții văd că vă dați seama că e bine să vă bazați doar pe voi în anumite circumstanțe. Te simți foarte sigur pe tine. Văd aici o conexiune cu zodia Fecioară sau cu o persoană care este mai în vârstă, poate chiar o persoană care are o anumită experiență de viață. Împăratul, wow, dragilor, aici e cineva foarte hotărât. O conexiune cu zodia Berbec, mai văd. Șeful, tatăl, poate să fie un prieten sau chiar persoana la care tu te gândești, aici să știi că ia o hotărâre privind inima sa. Începe să-și dea seama că are față de tine niște sentimente reale, niște sentimente bune. În mintea ta, 6 de spade, uite aici faci un drum. Aștepți pe cineva de la drum să-ți vină în casă sau primești o invitație, așa cum am spus. Tu faci acest drum cu gânduri de pace, cu gânduri de prietenie, cu gânduri poate nu la fel de intense și serioase pe cât face această persoană. 10 de spade avem aici. Persoana asta e ca și cum se închină în fața ta. Poate se va gândi acest om că se închide această relație sau se gândește că în sfârșit ceva se închide, în sfârșit și-a găsit persoana potrivită. Însă văd un împărat aici care suferă, cineva care are foarte multe probleme de rezolvat și nu mai găsește soluții, pur și simplu. Hai să vedem. În continuare, rezultatul final, 4 de spade, o pauză văd aici. Între voi, un moment de relaxare, un moment în care stați împreună, încercați să vă bucurați de viață și poate chiar ceva important ce se poate întâmpla undeva pe la amiază, mai văd. Pentru tine, roata destinului. Să știi că aici este clar că tu vei trece printr-o schimbare, printr-o transformare mare. Cealaltă persoană, regina de cupe. O conexiune văd aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Această persoană va fi foarte mult influențată de către o persoană intuitivă, emoțională, o persoană vindecătoare, cineva care are multă răbdare. Și ce vei simți tu? Asul de monede. Un nou loc în care vei merge împreună cu o persoană dragă ție sau vei simți mai multă siguranță, vei dori o altă viață. Și văd aici o dovadă pe care tu o vei oferi unei persoane sau o dovadă pe care cineva ți-o oferă. Ia să vedem. Regina de monede. Păi regina asta de monede vine și ți oferă această dovadă. Mai văd o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Uite, avem aici regele de monede cu regina de monede. Este clar o energie de suflete pereche în cele mai multe cazuri. Însă, tu aici fie întâlnești persoana potrivită, fie niște femei, niște prietene, niște persoane din jurul tău te pot ajuta foarte mult, da, să te stabilizezi, să-ți recapeți pofta de viață, pentru că eu nu văd aici că ești foarte entuziasmat de viață, ci mai degrabă ești mai liniștit. În mintea ta, regina de spade, și în sfârșit îți faci ordine în minte și tu vei lua o decizie importantă privind această relație. Vei avea o discuție sinceră, clarificatoare, dar
Cărțile spun că îți vei lua un anumit timp pentru a sta singur sau singură. Mai văd o conexiune cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cealaltă persoană, 9 de monede. Și aici văd pe cineva care se simte foarte încrezător în el sau în ea. Cineva care se simte foarte bine în această situație. Și niște bani văd pe care îi vei primi, dar, repet, văd un sprijin foarte mare care ține de niște femei din viața ta. Dacă e vorba de un bărbat, văd că omul ăsta în sfârșit își va găsi liniștea alături de tine. Hai să vedem puțin despre ce este vorba cu acest 10 de spade, da? Uite, cineva spune gata, da? Mă căsătoresc, gata, vreau ceva stabil, vreau ceva serios. Pe de altă parte, văd pe cineva care nu este foarte deschis în fața unor schimbări și o decizie pe care persoana asta o va avea de luat privind o nouă persoană, privind un copil. E ca și cum e nevoie să facă un sacrificiu. Uite, renunță la ceva și vine către tine, dar foarte rapid. Poate chiar îți propune o plimbare sau aveți niște discuții online pentru alții. Dar văd oricum niște vești. Da? Poate omul ăsta, știu eu, vrea să-ți spună niște secrete, vrea să se relaxeze cu tine. 4 de spade, hai să vedem. Uite, văd aici o relație de prietenie care se menține sau poate să fie și că apare liniștea în această relație. Uite, aici se întâmplă ceva legat de un drum, de o călătorie, dar văd și niște vești bune pe care tu le vei primi de la distanță. Deci, dintr-o altă țară, dintr-un alt oraș. Să vedem cealaltă persoană, ce decizie va lua. Persoana aceasta, uite, va alege libertatea, va alege ceea ce îl face fericit sau fericită și va lua o decizie foarte importantă privind o persoană din viața sa. Găsește o soluție la o problemă legată de o justiție. Și uite, pentru tine văd clar o nouă casă, un nou membru în familie, o nouă stabilitate. Da? Uite, este o persoană puternică, da, care îți vine în casă sau un loc puternic, un loc frumos în care mergi, în care te simți în siguranță. Și văd, uite, foarte multă sinceritate aici, foarte multă stabilitate, bani, vești care apar. Foarte frumos. Hai să vedem îngerii ce zic. Ok? Îngerii vorbesc despre romantism, despre faptul că cineva are niște sentimente aici, dar văd și faptul că cineva are niște probleme legate de bani, de carieră și acest aspect văd că afectează cumva relația aceasta. Însă, pentru tine ți se spune clar că deja ai întâlnit această persoană potrivită, ai întâlnit deja partenerul ideal, doar că poate e nevoie să treceți împreună peste aceste situații neplăcute. Și mai văd un mesaj important, că cineva e nevoie să renunțe la o fostă iubire, cineva trebuie să renunțe la o relație care nu mai funcționează. Bun, hai să mai vedem și un mesaj din partea oracolului. Uite, văd o persoană foarte puternică, un șef, o persoană cu autoritate. Cineva care dorește libertate, este o persoană mai liberă din fire care, uite, va acționa. Și va acționa cumva fără reguli. Un ciclu se închide o etapă în această relație și începe altceva. Este vorba despre o schimbare foarte mare.
despre o oportunitate și despre un noroc pentru tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, apasă clopoțelul, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Te invit și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.